Lume, bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi o să vă arăt cum să descărcați aplicația Aptoide și din ea să descărcăm Minecraft Pocket Edition. În primul rând mergem pe Google, scriem văd aici Aptoide, dați pe primul link. Și o să vă apară interfața aceasta. Nu știu de ce mi-apare, fiindcă eu am instalat Aptoide, dar în fine. Dacă fiind descărcat, intrăm în Aptoide, așa o să arate. Și scriem Minecraft PE, dar PE să scrieți. Ne ducem în jos și căutați în alte magazine. O să apară chestia asta care e foarte nervată. Dăm pe primul link. Iar mai enervat foarte tare. Trebuie să vă apară aici la videoclipuri chestia asta ca să fie. Dați install și îl instalați. Se deschide ca întotdeauna, ca toate, uitați. Ca tot Minecraft-ul și dacă l-aveți cumpărat. Vedeți? Bun, deci cam atât cu episodul ăsta. Sper că v-am ajutat. Dacă v-am ajutat, lăsați un like. Like-ul vostru contează. Eu am fost Andy și vă urez o zi bună. Pa!